de aici, așa. Vedem câtă incompetență e. Deci filmează pe ăștia când se După și după filmează pe comuniști. Uite mă, eu sunt. și mergem pe comuniștii ăia de mănâncă la masă telefonă. Să le ducă cu tava, să se servească. Au muncit de tot. Condițiile noastre la... Dar nu, eu o să pot să fac. Nu mă interesează să fie La frate, la ce vrei? E democrație, poți să-mi postez în curul gol pe el, dacă vreau. Nu, mă, nu. Oameni, mai Deci, mă, de așa doar. dacă poți să stai, frate, la cantină, bă. Uite, filmează pe asta. Dă în partea asta. Deci, filmează, îmi servește pe țarane. Filmează, filmează. Du-te aproape și filmează. Filmează și pe ăștia de-au intrat. Păi s-au venit acum 2 minute, mă, frate. Dar acum 2 minute, ai văzut că s-a dus în bucătărie la Chelu, s-a dus în bucătărie, mă? Uite chelul ăla mult. Filmează pe chelul ăla, pe spune nimic. Ăla are bală. Noi filmuleți să afară pe mine. Mamă, trebuie să mai vorbesc. Nu mai vorbesc, nu oricum le și vorbesc cu Luca, nu trebuie să vorbesc. Am fost parat, nu mai mâncăm? Dar noi când mai mâncăm? Păi când, doamnă, când mi-e foame de mor? Am venit cu 2 minute și gata, ce pula. Du-te, nici filmează picioarele alea cu care unde le duce. Unde merge. Nu, până nu eram. Nu bine, filmează interior, Stai, mă, așa. Doamna, a venit înaintea lor, doamnă. Doamna, acum... Instalarea, doamnă, din fac... Din fac... Înțelegem pe dumneavoastră, pe dumneavoastră vă înțelegem că alergați pe aici vă pun pe dumneavoastră să alergați ca Am plătit Așa și 4 pâine, știu, înțelegem. de sigur, să nu mai alege pe Îi ia înainte. Așa, mai durează puțin și nu o să mai ia înainte. Ne certăm că e rău.